Bună ziua și bine ați venit la analiza acestei ecuații iraționale. Astăzi vom descompune împreună ecuația radical din 2 minus x este egal cu 2 minus x pătrat într-un mod structurat, pentru a trece de la mister la o soluție certă. Pentru a nu ne rătăci în calcule, vom urma o arhitectură logică în 4 pași. 1. Stabilirea condițiilor de existență. 2. Ridicarea la pătrat. 3. Aplicarea schemei lui Horner. Și 4. Validarea finală a soluțiilor. Începem cu fundamentul. Condițiile de existență. De ce sunt ele vitale? În primul rând, sub radical nu putem avea numere negative. În al doilea rând, radicalul de ordin par produce întotdeauna un rezultat pozitiv, deci membrul drept al ecuației trebuie să respecte această regulă. Pasul 1. Analizăm interiorul radicalului. Cantitatea 2 minus x trebuie să fie mai mare sau egală cu 0. Rezultă simplu că x trebuie să fie mai mic sau egal cu 2. Aceasta este prima noastră restricție. Pasul 2. Analizăm membrul drept. 2 minus x pătrat trebuie să fie, la rândul său, pozitiv sau 0. Astfel, x pătrat trebuie să fie mai mic sau egal cu 2. Aceasta ne dă un al doilea interval x trebuie să fie între minus radical din 2 și plus radical din 2. Intersecția acestor două condiții ne oferă domeniul de validitate. Orice soluție matematică pe care o vom obține ulterior trebuie să se afle obligatoriu în intervalul închis minus radical din 2, radical din 2. Fără această plasă de siguranță, am putea accepta soluții false. Trecem la faza a doua, expansiunea. Scopul este să eliminăm radicalul pentru a lucra cu un polinom obișnuit. Metoda aleasă este ridicarea la pătrat a ambelor părți. Aplicăm pătratul. Partea stângă devine simplu, 2 minus x, partea dreaptă devine 2 minus x pătrat totul la pătrat. Atenție! Nu am scăpat de pătrate, dar am scăpat de radical. Folosind formula a minus b totul la pătrat, dezvoltăm membrul drept. Ne dă 4 minus 4x pătrat plus x la a patra. Acum, aducem toți termenii în aceeași parte pentru a egala ecuația cu 0. Ordonând descrescător după puterile lui x, obținem x la a patra minus 4x pătrat plus x plus 2 este egal cu 0. Este o ecuație de gradul 4, mai complexă, dar acum avem terenul pregătit. Pasul 3. Schema lui Horner. Nu avem o formulă simplă pentru gradul 4, așa că folosim această metodă algoritmică pentru a testa rădăcinile întregi. Căutăm rădăcini printre divizorii termenului liber, care este 2. Candidații noștri sunt minus 1, 1, minus 2 și 2. Îi vom testa pe rând. Testăm x este egal cu minus 1. Aplicând schema lui Horner, vedem că ultimul număr, restul, este minus 2. Nu este 0, deci minus 1 nu este soluție. Testăm x este egal cu 1. De data aceasta, restul este 0. Am găsit prima soluție x este egal cu 1 este validă. Continuăm cu x egal cu minus 2 pe polinomul deja redus prin împărțirea anterioară. Restul este din nou 0. Așadar, x egal cu minus 2 este a doua soluție. Am spart polinomul de gradul 4 în factori mai simpli x minus 1 ori x plus 2 ori x pătrat minus x minus 1, totul egal cu 0. Am găsit primele două rădăcini. Acum ne ocupăm de ultima paranteză. Ultimul pas. Rezolvăm ecuația de gradul 2 rămasă x pătrat minus x minus 1 este egal cu 0. Identificăm coeficienții a egal cu 1, b egal cu minus 1, c egal cu minus 1. Calculăm discriminantul. Delta egal cu minus 1 la pătrat minus 4 înmulțit cu 1 înmulțit cu minus 1, adică 1 plus 4 egal cu 5. Folosind formula, obținem ultimele două rădăcini raționale, 1 plus minus radical din 5 totul supra 2. Trecem totul prin filtrul domeniului interval închis minus radical din 2, radical din 2. X egal cu 1 este valid. X egal cu minus 2 este în afara intervalului, deci invalid. 1 minus radical din 5 totul supra 2 este aproximativ minus 0,61, deci valid. 1 plus radical din 5 totul supra 2 este aproximativ 1,61, depășește intervalul, deci invalid. Verdictul final. Mulțimea soluțiilor este formată din 1 și 1 minus radical din 5 totul supra 2. Rădăcinile străine au fost eliminate.
Problema a fost rezolvată cu succes.